La Centrul de Îngrijire a Persoanelor cu Probleme Neuropsihice din Măciuca s-au mai realizat lucrări de hidroizolare și termoizolare, de refacere integrală a sistemului de alimentare cu agent termic și de înlocuirea instalației de apă caldă menajeră, de înlocuirea tâmplăriei interioare, de refacerea trotuarelor și a pantelor acestora, de construirea unui zid de sprijin pe versant. Totodată s-au achiziționat și instalat centrale termice și panouri solare. Am obținut o finanțare de peste 1 milion de euro și astăzi vă pot spune că în Măciuca avem un cămin de 5 stele. Am făcut foarte multe lucrări aici. Toate aceste clădiri s-au lucrat la consolidarea clădirilor, s-au turnat sute, poate mii de metri cubi de beton pentru că a trebuit să facem și un zid de sprijin. De asemenea, am dotat centrul Căminul de la Măciuca cu aparatură și cu tot ceea ce trebuie. Am făcut și facem aceste dotări pe de o parte pentru pacienții pe care îi îngrijim aici, pentru că aici lucrează peste 65 de persoane, oameni care trăiesc în această zonă și care merită să beneficieze de cele mai bune condiții în care să-și desfășoare activitatea. Acum suntem la final. Suntem în procedura de recepție, o recepție care se va face cu foarte mare atenție, astfel încât toate lucrurile să rămână cum trebuie și să iasă bine. Acest cămin nu avea apă curentă. Ei bine, Consiliul Județean a alocat aproape 500.000 de lei pentru introducerea apei curente în căminul de la Măciuca. Și se face această lucrare și vom avea toate condițiile pentru ca cei care sunt îngrijiți aici să beneficieze până la urmă de un tratament bun și până la urmă de confortul de care au nevoie pentru a-și recupera sănătatea. Am făcut fapte bune și în această localitate, prin care trece și un drum județean pe care îl reabilităm. Facem aceste lucruri pentru oameni și pentru că așa trebuie. Noi am decis să o refacem cu bani europeni, să facem o investiție după 44 de ani, 45 de ani în care nu s-a investit nimic în acest complex, să-l numesc, și am decis să aducem condițiile la nivelul anilor pe care îi trăim, 2020. S-au realizat recompartimentări la toate cele 5 clădiri existente. Nivelul de dotare este corespunzător
acestor standarde noi, centrale noi, panouri fotovoltaice, împrejmuirea este nouă, s-au betonat toate suprafețele astfel încât să asigure condiții de siguranță și de protecție celor beneficiarilor, celor 50 de beneficiari care vor fi îngrijiți aici. Cred că este un exemplu de determinare, de angajare și implicare în folosul oamenilor. De aceea, cred că sunt mai mult decât cuvinte, decât un slogan, că iată, bine faci, bine găsești. Prin proiect au fost dotate cu echipamente performante bucătăria, pentru care s-a achiziționat un aragaz cu plită electrică și cuptor, dar și spălătoria, care a fost dotată cu uscător de rufe, calandru și mașină de spălat profesională.